Astăzi o să vă prezint rutina mea de seară, nu chiar rutina de seară, acopăr bolul. The spinning rod is best suited for fishing. Bună și bine ai venit, să revenit pe canalul meu. Dacă ești nou aici, numele meu este Paula, sunt mama doi băieți, Paul și Dominic, și împreună cu soțul meu locuim în state. Astăzi o să vă prezint rutina mea de seară, nu chiar rutina de seară, rutina așa de după masă seară. Să vă prezint rutina noastră, ce facem noi exact de când îl iau pe Paul de la școală. Please stop that, ok? De când îl iau pe Paul de la școală până ce îi pun pe băieți la somn. E ora 3:10 acum. Și sunt deja în linie să le iau pe Paul. Dominic e deja cu mine, cum vedeți. Începe să dea drumul la copii la 3:15 și le iau pe el. Cam în fiecare zi, în fiecare seară facem aceeași rutină, cam același program le avem. Se mai schimbă, depinde de sezon și de situații, dar în general cam asta e rutina noastră, mai ales acum pe timp de iarnă. Le iau pe Paul, mergem acasă și o să vedeți continuarea un pic mai târziu. O să întorc camera și o să vă arăt cum arată linia ca să le iau pe Paul, ce am ajuns cu un sfert de oră mai devreme la școală. Și o să vă arăt cum arată linia, asta e în fiecare zi, cam așa e situația. Cam asta e linia. Am acolo, eu sunt pe linia 3, vedeți acolo linia 2, linia 1 și încă o linie exact la intrare în școală și deja în spatele meu au început să adune mașinile, după cum se vede. O 3 și 11 minute, o să înceapă acum să-i da drumul la copii. Am aici un aluat pentru pâine cu maia și trebuie să-i fac ultimul set de stretch and fold. Mi-am udat puțin mâinile. Dacă v-ar interesa o rețetă, uitați și elastică. Dacă v-ar interesa o rețetă, cum fac eu pâinea cu maia, am vreo săptămână de când fac pâine cu maia și vine să fac în fiecare zi. Deja am făcut săptămâna asta, în fiecare zi am făcut pâine cu maia. Dacă vă interesează, să-mi spuneți și aș putea să fac un video doar despre asta, dar să mă ocup acum de aluatul ăsta pentru că trebuie să-i fac ultima tură de stretch and fold, după care o să-l las la dospit și o să mă apuc să fac și mâncare și o să vă dau și pe o rețetă. Acopăr bolul și pun și un prosop și las așa. Am să fac cina, în seara asta o să pregătesc o supă de lintii cu jambon. Într-o oală o să pun puțin ulei de măsline. De fiecare dată gătesc la ore diferite, depinde ce mâncare fac, dar uneori gătesc între timpul în care le iau pe Dominic și în care le iau pe Paul. În timpul ăla am cam o oră jumate și mai gătesc atunci. Dar astăzi nu am gătit, în schimb am pregătit toate ingredientele, le-am tăiat, le-am curățat. Și așa am venit mai ușor și plus că mâncarea asta se face cam în jumătate de oră, așa că nu am trebuit neapărat să o pregătesc dinainte, dar dacă e o mâncare care durează mai mult, îmi place să o am pregătită. Începutul ei să se încălzească, așa că am pus jambonul. Eu am tăiat jambonul bucățele așa cam medii, nici prea mici, nici prea mari și acum o să le călesc puțin. Am lăsat jambonul la călit cam 5 minute. Acum o să pun legumele. Am aici ceapă tocată mărunt, morcov tocat mărunt și țelinape tocată mărunt. V-am spus că eu deja am pregătit totul dinainte ca să-mi fie mai ușor să gătesc. O să le călesc și pe ele aici vreo 5 minute. Deja au început să miroase în casă super bine și miroase așa afumat de la jambon. Voi adăuga cam o linguriță de usturoi de ăsta granulat, usturoi proaspăt. Dacă voi nu aveți usturoi de ăsta, puneți cam 2-3 căței de usturoi zdrobit. Și îmi pare rău că nu e lumina super bună.
E super înourat afară, deodată așa s-a înorat, că era soare mai înainte. O să gătesc și usturoiul cam 30 de secunde, după care o să vin cu restul din ingrediente. Eu am să adaug restul din ingrediente, sincer, pe astea le pun după ochi, dar am aici cam jumătate de kilogram de linte de asta verde, am clătit-o și o voi pune aici. După care voi adăuga o conservă de asta de roșii pasate, deci pur și simplu doar roșii simpli pasate, fără sare, fără nimic. Conserva mea are 411 grame. Acum voi adăuga cam 1 litru de stoc de pui. Eu am stoc de pui din oase. Și acum o să adaug toate condimentele, după cum am spus, eu le pun după ochi. Pun un pic de oregano uscat. Oricum, oregano n-are ce să se întâmple dacă pui prea mult sau prea puțin, n-are ce să facă rău. Pun un pic de boia de ardei dulci. Pun foarte, foarte puțin de cumin de asta pudră, doar așa cât să dea gust. Voi adăuga o ramură din aceasta de rozmarin. O să pun cam o lingură de sare, asta o măsor pentru că de obicei cam pun multă sare. Voi adăuga o lingură de oțet balsamic. Oricum o să vă las toate cantitățile și ingredientele pe ecran, cum am făcut la video cel cu mâncare, ca să vă fie mai ușor. Puteți face un screenshot și în felul ăsta puteți să vă luați rețeta mult mai simplu decât să vă uitați mereu la video. Ăsta ce-a spus acolo, ce trebuie să fac acolo, așa pățesc și eu mereu când mă uit la rețete. De obicei îmi fac screenshot. Și cam atât, cred. Și voi mai adăuga și cam 2 foi de dafin, 2 frunze de astea de dafin. Voi amesteca puțin și acum aștept să fiarbă și când începe să fiarbă, pun capacul și las cam 20-25 minute până când s-o fiert lintea. Să vă arăt cum arată și supa. Miroase super bine în casă. Și a început să fiarbă. Am pus un timer de 30 de minute, o să las 30 de minute. Mi-a dat și Manuel un mesaj că miroase până la el în birou, că miroase super bine. Supa este gata, eu am lăsat-o la fier cam 30 de minute și am mai adăugat cam jumătate de litru de stoc de pui pentru că era mult prea groasă. Cred că am pus cam multă linte pentru atâta lichid, de aceea trebuie să mai adaug. Nu mi-am dat seama că o să se umfle atât de bine. Și aici am pătrunjel verde tocat și zeamă de la o lămâie. O să pun zeama de la lămâie. Am oprit focul. Și o să pun și pătrunjelul tocat. Atât pătrunjel mai aveam în casă, dar îmi place foarte mult pătrunjelul oricum. I actually thought 3 of my answers would be wrong. Really? But they were all right.
That's what the teacher said? Well, I got a good grade on it, That's true. so I guess it's all right. What? Well, we have to do the mission. What do we have to do? So the mission will be, I'm still thinking what the mission's gonna be, okay? And also you get to pick your own space suit. Okay. So we're not playing Spidey anymore? No, we are. It's like the Spider-Man mission in space. Ah, so we need air tanks. No, Mom, I'm pretending these are all Spidey suits. We already have on, okay? Ah, I see. So we already have all Spidey. I can see it. How about now? Look, let me show you. My math today, 100. Morning walk, 100. And final plans, 100. Plans. I go red. I go back. I go 100 on all of them. So it's really good. And our test, so close. Read the story first. Did you tell me that Mom, was you telling me? Yeah, go sit down next to Baba and do your homework. Oh, not this one. This one is so distracting. Mom, what does drape mean? Drape Yeah. or like a curtain? Este a doua zi. Spider-Man. Who is your favorite person to dress up as and why? I like to dress up as Spider-Man because he is cool. Okay. You know how to ride Spider-Man? Yeah. So, how do I do it too and not drink? Like this. You go. Look, you see? Look, you go like this. Make a loop. Whoop. Good. Make a loop. And now a line. That's easy. And 3. Look. 1 loop. 2 loops. Go on. Perfect. And then 4. Do you know how to make a 4? A line this way. Now another line going down. And a 5, it's kind of tricky. Look, you go 1 line here, 1 line here, and then kind of like a circle all around. 1 line, another line, and now what do we do? Perfect! Copiii cu Manuel s-au dus la subsol și o să mă ocup de pâinea asta. Să-i fac ultimul pas ca să pot să o pun în frigider pentru mâine să o pun la cuptor dimineață. O crescut super bine aluatul. Vreau să vă spun că a fost delicioasă supa. Le-a plăcut la toată lumea, mai ales lui Dominic, care în ultima vreme el e cel pretențios la mâncare. Înainte el era cel care mânca cel mai bine și acum în ultima vreme e cel mai pretențios. Se schimbă situația, dar i-a plăcut foarte mult. Și lui Manuel și nouă. Mi s-a părut un pic cam sărată, sincer. Cred că am pus prea multă sare, plus că ne-am luat în considerație și ne-am luat în considerație că și supa aia are sare, dar nu a fost sărată încât să nu poți să o mănânci, dar a fost sărată.
Manuelos că nu a fost sărată, mie așa mi s-a părut. Și acum ei s-au dus la subsol cu Manuel, fac sport de ceva timp. În fiecare seară, după cină, mai stăm ce mai stă și să odihnești un pic și să duc la basement să facă sport, așa vor ei. În general, după cină și după ce strângem bucătăria și terminăm cu toate astea, copiii își fac temele, Paul își face temele, dar îmi place să dau și câteva fișe lui Dominic să lucreze. Și după care terminăm cu astea, eu mereu vin la baie și îmi fac rutina pielii de seară și fac un duș. Așa că o să fac rutina pielii cu voi ca să vă arăt și ce produse folosesc eu, mai ales că știu cum ați mai întrebat ce produse folosesc, mai ales pentru pielea mea care are probleme, care a avut probleme cu acnea, că acum în ultima vreme e mult mai bine, după cum observați. Mereu îmi pun o bentiță de asta, îmi place, nu știu înainte cum făceam fără ea. Îmi ține părul mult mai bine și nici nu-l ud. Și mai ales cum am foarte mult baby hair. O să scot lentile de contact și după o să vă arăt cum îmi fac rutina. Dar prima o să scot lentilele, că nu-mi place să mă spăl pe față și să am lentilele în ochi. După ce am scos lentilele, o să mă demachez. Eu nu mă mai demachez cu demachiant de la Classic și cu discheti. Acum de ceva timp mă demachez cu un ulei demachiant. Folosesc pe ăsta de la Aloisa Beauty pentru că l-am primit de mai mult timp și o să-l folosesc pe ăsta ca să-l termin. Deci un ulei demachiant, nu mă dau cu dischete, cu nimic, pur și simplu pun câteva pompițe de astea de ulei în palmă și masez toată fața, masez ochii. Mie mi se pare că funcționează foarte bine pentru mine. Asta mi se pare că cu cotonetele cele de demachiante agit prea mult fața, dar cu ăsta e mult mai gentil și mult mai finuț. După ce am terminat cu uleiul, m-am clătit puțin pe față, am lăsat fața umedă și o să vin cu un cleanser de ăsta pentru față. Eu folosesc pe ăsta de la Elemis, la fel l-am primit, așa că o să-l folosesc, dar orice cleanser e ok. Pun 2-3 pompițe de astea pe palmă, masez un pic să-l încălzesc și procedez la fel. După ce m-am spălat și cu acel curățător, acum o să mă dau cu hialuronic acid hialuronic. Eu îl folosesc pe ăsta de la Ordinary. Îmi vine foarte greu să filmez acum, că nu văd nimic. Am pus cam 3-4 pompițe de astea. Cât las un pic să absoarbă acidul hialuronic, o să pun o cremă de ochi. Eu folosesc pe asta de la Olen Reskin. Nu știu exact cum se pronunță. E pe bază de banană. Îmi place foarte mult. Și pun așa cu degetul ăsta inelar sub ochi. Foarte gentil ca să nu agităm ochiul. Și doar tapotez așa cu inelarul. Următoarea cremă pe care o folosesc eu este Retinol. Este o cremă pe bază de retinol. Această cremă este prescripție de la dermatolog. Nu poți să o cumperi așa din farmacii sau din magazine de astea de skincare. Dar poți să cumperi retinol. De asta e un retinol mai puternic. Și ultimul pas, cremă hidratantă. Eu am pe asta de la CeraVe. Îmi place asta pentru că e mult mai hidratantă față de alte creme. Și mai ales acum pe timp de iarnă, plus cum am tratamentul ăsta de la dermatolog, pielea mea se usucă foarte tare. De obicei am tenul mediu spre gras, dar în perioada iernii întotdeauna am pielea uscată, mai ales fața și mâinile. Și cam asta e rutina mea de piele de seară. Pare mult, dar nu e mult deloc, vă promit, pentru că eu fac super rapid. Deci am vorbit cu voi 5 minute și am făcut-o, dar de obicei e mult mai rapidă. Și de când iau cremele astea de la dermatolog, mi se pare că e mult mai simplu și mult mai
ieftină rutina mea, pentru că înainte încercam tot felul de creme și de chestii pe care le vedeam pe internet. Și spunea, crema asta e bună pentru peti, crema asta e bună pentru riduri, crema asta e bună pentru acne. Și încercam tot felul de chestii scumpi, de 30, 40, 50 dolari, 60 dolari. Dar de când am rutina asta, mult mai ieftin și mult mai eficient. I am in a beginner's tackle box. Might include plates, lures, and small knives or Sound it out. What is it? What do you think that word is? pickles, noise, pliers. Needle nose pliers. A person who is new to fishing could get started by borrowing tackle or spending money on just a few items. Yeah, but we already got a good start in our tackle box. All right, now read this part here. So I don't want to read that. Why not? But it's important. After you get your fishing license, you can get ready to fish. All right, so there's different types of fishing. Freshwater fishing. We done freshwater fishing a lot. Does this look like where we were at on the beach? No. Yeah, on the little beach on Lake Lanier on the Chattahoochee River. Look, little sand. They caught a big largemouth bass there. Hey, look, I do it like this. I flip it over, I hold it, and then cast.